Restaurarea unui monument istoric este un proces extrem de lung și costisitor. Orice astfel de lucrare presupune înainte de toate studii riguroase pentru a înțelege tipul de intervenții la care a fost supusă o clădire de-a lungul vremii. Și restaurarea vechiului Casino Arad a început, firesc, cu o cercetare amănunțită care a implicat tehnici și specialiști din mai multe domenii. După anii 90, complexul a suferit mai multe transformări, mai mult sau mai puțin fericite, până în anul 2014, când a fost abandonat. Toate ornamentele au fost supraîncărcate cu materiale moderne. Ideea cea mai importantă este că aici avem 7 straturi de culoare, ceea ce înseamnă cel puțin atâtea intervenții. Un prim pas în consolidarea și restaurarea unei clădiri istorice este reprezentat de identificarea zonelor afectate și cunoașterea factorilor care au generat degradarea pentru a putea alege soluția optimă pentru fiecare caz în parte. Am dorit totodată ca prin materiale și prin culori să aducem rapeluri la memoria locului, la travertinul, de exemplu, folosit pe Hotelul Park, la ce era lumea obișnuită. Ne-a ajutat mult și doamna Baciu cu partea de coloristică, pornind de la studii stratigrafice pe care s-au identificat culorile folosite inițial. Studiile au început cu sondaje stratigrafice la tencuielile istorice. Stratigrafia este metoda preluată din geologie. În restaurare, metoda este utilizată la determinarea cronologică și evoluția straturilor de zugrăveli și tencuieli aplicate succesiv de la partea inferioară la cea superioară, de la vechi la nou. Aici, la parter, unde vedeți că e schela asta pusă până sus, n-am mai avut nevoie de foarte multe sondaje, pentru că exact unde e deschis capacul la platformă, sub, deci dacă vedeți personajul cântând din flaut, în spate e o hartă ușor roșiatică, care, de fapt, ne confirmă ceea ce am văzut și în celelalte încăperi, că primul strat aderent la primul strat de tencuială aplicată pe cărămida originală este un roșu pompeian. Procesul derulat a fost unul complex, în care au fost asociate proceduri de îndepărtare a elementelor de construcție deteriorate sau a celor considerate lipsite de valoare pentru clădirea monument și înlocuirea și restaurarea elementelor degradate. Lucrările au debutat mai întâi la exterior cu îndepărtarea și conservarea decorațiunilor. Prima oară s-au pus în siguranță decorațiile, cele deteriorate au fost demontate, piesele lipsă au fost refăcute și ulterior repuse în locație. O problemă importantă, dat fiind aria vitrată, problemele de fonoizolație, de filtrare a luminii de aspect, a fost și relație cu exteriorul prin intermediul tâmplăriei. Fiind vorba de această clădire, putea să fie doar din lemn, dintr-un lemn stratificat. S-a căutat și acolo destul de mult o soluție pentru culoare, pentru nuanța sticlei, s-au făcut probe. Suntem într-o nouă etapă. În urma cercetării s-a observat că baluștrii care decorau aticul sunt foarte degradați și că de la bun început au fost realizați într-un material destul de modest, teracotul de slabă calitate. Ornamente care au fost aplicate pe tencuială. Le-am depărtat acum din două motive. Unul, ca să le putem conserva, și al doilea ar fi ca să ajungem la suport și să putem pregăti în vederea prezentării finale a întregii fațade. Interdicțiile de a afecta în vreun fel integritatea structurală a ansamblului sau de a modifica din punct de vedere vizual vreun element original au dus și la utilizarea scanărilor laser 3D. Datorită tehnologiei inovative, non-invazive, care redă cu acuratețe elementele constructive originale. De cele mai multe ori, refacerea și înlocuirea decorațiunilor se face în situ, adică pe șantier. Acest lucru este posibil prin realizarea unor matrițe după formele originale. După câteva luni de lucru la exterior, când am profitat de
vremea bună și de lumina naturală, ne-am repliat în atelier, într-un spațiu din interior pe care l-am rebotezat și reconvertit în atelier, unde vom pregăti pentru asamblarea finală o parte din ornamentele extrase de la exterior. În principiu, stucaturile sunt realizate dintr-un mortar compus, ca toate celelalte, dintr-un agregat, cretă, nisip și sau rocă pisată, care dau consistență, volum materialului, un liant, var sau ipsos și apă. În trecut se mai foloseau ca lianți cleiurile de origine animală sau vegetală, care acum sunt înlocuite cu variante sintetice, iar pentru o rezistență mai mare, în cazul variantelor în relief, se adăugau fibre vegetale sau păr de animale. Aceste materiale sunt mixate în diverse proporții, astfel încât, după întărire, capătă diferite grade de duritate, de rezistență la apă, respectiv o textură mai apropiată de o anumită rocă. Dacă se dorește, stucaturile pot fi vopsite sau acoperite cu foițe de metal prețios. În lunile de vară s-a făcut cercetare stratigrafică extinsă pe întreg exteriorul și pe interior. Am văzut care este, de fapt, decorația originală. Am descoperit cu ocazia asta că e vorba de piese din stuc, piese de teracotă montate într-un suport de tânguială de var și nisip. Restaurarea din punct de vedere al arhitecturii implică repunerea în operă, folosind tehnici similare cu cele utilizate la lucrarea inițială, a acelorași materiale de construcție, lucru extrem de dificil în prezent. Cazinoul are părțile lui vechi, istorice, are părțile noi, pe care sunt exprimate materialele contemporane, având mici rapeluri față de clădirea istorică. Observați și pe zona de circulație, observați o cornișă pronunțată, care aduce mai puțin complex cu cornișele existente la cazinou, la care se racordează. Reintegrarea din punct de vedere funcțional a monumentului istoric restaurat necesită adeseori introducerea de noi echipamente tehnice, fără de care nu mai poate fi posibilă utilizarea spațiului în conformitate cu normele actuale. Dar despre acest lucru vorbim data viitoare la Casa Magazin.